să se îndrepteze rugăciunea mea, ca tămâia, Doamne, înaintea Ta, ca tămâia, Doamne, înaintea Ta. Ție îți voi spune tot necazul greu, o primește-mi ruga către Fiul Tău, o primește-mi ruga către Fiul Tău. Scapă-mă, Părinte, Tatăl Sfânt de sus, pentru jertfa crucii Domnului Iisus, pentru jertfa crucii Domnului Iisus. Nimeni fai nu poate să-mi dea ajutor, numai Tu, Stăpâne, Sfânt Mântuitor, numai Tu, Stăpâne, Sfânt Mântuitor. M-ai chemat adesea până am auzit, și-mi cunosc păcatul, vai cât am greșit, și-mi cunosc păcatul, vai cât am greșit, și-n genunchi la Tine eu mă rog mereu. Nu mă lăsa, Doamne, pradă celui rău, nu mă lăsa, Doamne, pradă celui